Nicolae Emilescu Spătaru. Nicolae Emilescu Spătaru s-a născut în anul 1636 în Vaslui, Moldova și a murit în Moscova, țaratul Rusiei, în 1708. Acesta a fost primul român care s-a dus în China. Nicolae Emilescu Spătaru a fost mare spătar la curtea domnului Gheorghe Ghica din țara românească, de unde vine și numele de Spătaru. Numele de Milescu i-a fost atribuit de Ion Neculce după numele satului Milești. Între anul 1661 și 1668 face prima traducere integrală a Vechiului Testament, având ca sursă principală textul grecesc din Septuaginta, apărută la Frankfurt în 1597. Aceasta a fost utilizată la traducerea Bibliei de la București. L-a urmat pe Gheorghe Ștefan în exilul său la Stockholm și Stettin și a vizitat Franța pentru a crea o alianță anti-otomană. Se retrage din anul 1671 din Rusia. În acest an, patriarhul Dosoftei i-a scris țarului Alexei Mihailovici al Rusiei că la cererea sa îl trimite pe Nicolae, fiul lui Gavril. La curtea țarului Alexei și la școala slavo-greco-latină înființată de Petru Movilă, Milescu face o impresie atât de bună, încât țarul îi încredințează diverse misiuni. La 14 decembrie 1671 a fost primit în rândul curtenilor dvoreaninii, în rândul celor de la Moscova, ca interpret pentru limbele greacă, latină și română. Nicolae Emilescu este cunoscut pentru celebrul său periplu prin Orient, 1675-1678, fiind considerat primul călător român în China. De la el au rămas Jurnal de călătorie în China, 5 părți, și Descrierea Chinei. Țarul Alexei îl trimite în solie în China. Expediția durează mai mulți ani. În final, totuși, spătarul nu se întâlnește cu împăratul acestei mari țări. Se pare că motivul a fost neacceptarea din partea spătarului a protocolului imperial pe care l-a considerat umilitor. Totuși, relatarea călătoriei întreprinse constituie un adevărat document istoric. Pe lângă descrierea moravurilor chinezești, întâlnim aspecte din Siberia, respectiv Mongolia. În istoriografia rusă este cunoscut sub numele de Nicolae Spafari, în paranteză spătar. Lucrarea sa de la Tobolsk până în China, Note de călătorie, este editată în 1888 de Gheorghe Sion.